Suța noastră, cuibușor de nebunii, te așteaptă ca să vii. S-a vehiculat situația că a dat Dumnezeu, moment istoric, să se ia de la PSD, ca PSD-ul să nu mai facă chiorhanuri acolo. Să-i dea Dumnezeu sănătate pentru Nașuricu Bădălău și pentru tot PSD-ul la Juret. Aceste aspecte pe care vi le-am prezentat acum erau aprobate de conducerea Consiliului Județean. Au fost evenimente care au fost venituri proprii și știți foarte bine, evenimente la cererea persoanelor interesate, acolo să se fotografieze mirii, nașii, evenimente care au privit diferite lucruri de simbol pentru diverse familii. Acolo să se fotografieze mirii, nașii, evenimente care au privit diferite lucruri de simbol pentru diverse familii. Sigur, aici suntem într-o zonă în care putem spune ce se putea face și nu s-a făcut, dar totuși am văzut, mă rog, lorile de poziție ale liderilor PNL, dar nimeni nu ne spune... Faci dumneata ordine la mine în birou! Escroaca! Ciomâldoaca escroaca! Faci dumneata ordine! Vii cu poliția aici! Vii cu gorilele peste Vadim Tudor! Vorbea de personalități și înainte de 80. Let's take it with me. Let's take it with me. Mari personalități ale lumii. Mă rog, depinde acum cum considerați Boris Yeltsin, Ariel Sharon. Au petrecut momente plăcute la această vilă de protocol, cum se spune de vremea aceea. Poftim? Tudore Pieleanu, cum ziceți dumneavoastră și alții. Spunem toți cu barbă sură, spunem caii când se fură. Of, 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 of. Noaptea pe fulgerătură, atunci caii se fură, atunci caii se fură, mă. Of, of. Când e negură și ceață, atunci caii se